Capitolul 20. De ce a îngăduit Dumnezeu chinul acesta teribil în viața ta? Hai să lămurim această chestiune pe larg. Hai să îndrăznim să gândim chiar că El nu doar a îngăduit, ci chiar a dorit acest lucru. Răspunsul stă în descoperirea celui mai adânc mister al crucii. Taina cea mai adâncă a lui Dumnezeu este în legătură cu motivul pentru care a fost răstignit Iisus. Tu ești conștient de faptul că El a murit pe cruce să mântuiască oamenii de păcatele lor, dar este o chestiune personală aici. Tatăl a îngăduit ca răstignirea să aibă loc în viața Fiului Său pentru un scop uimitor. Iisus Hristos a fost răstignit pentru că îi lipsea ceva. Cum? Era ceva ce Iisus Hristos nu știa și trebuia să învețe. Era o lipsă în viața lui Iisus Hristos. Cuvântul lui Dumnezeu mărturisește în favoarea acestei afirmații uimitoare. Ce putea să-i lipsească lui Iisus Hristos, Fiul cel veșnic? Erau anumite lucruri pe care Iisus Hristos nu le știa și nu le-ar fi putut cunoaște fără să treacă prin răstignire. Tatăl a dorit ca Iisus Hristos să fie răstignit pentru că Iisus Hristos trebuia să fie răstignit ca să învețe aceste lucruri. Uluitor, nu-i așa? Totuși, Scriptura este clară. Măcar că era Fiul, El a învățat să asculte prin lucrurile pe care le-a suferit. Evrei 5:8. Iisus Hristos a învățat ceva ce numai o răstignire putea să-L învețe. Fiul a învățat să se supună Tatălui Său, chiar când acest lucru includea moartea. Numai o răstignire putea să-I aducă această promovare. El a învățat o supunere pe care nu o cunoscuse înainte. Aceasta nu era modul de ascultare în care simplu asculți ordinele. Fiul a învățat să se supună Tatălui Său chiar când acest lucru includea moartea. Numai o răstignire putea să-I aducă această promovare. El a învățat o supunere pe care nu o cunoscuse înainte. Aceasta nu era modul de ascultare în care simplu asculți ordinele. Această ascultare este un fel de ascultare mult mai înaltă, mult mai rară. Aici e vorba de ascultarea care reflectă acordul total dintre tată și fiu. Aceasta e o chestiune în care toate lucrurile sunt învăluite în supunere. Ce profunzime trebuie să fie în acest fel unic de supunere? Aceasta înseamnă că orice ar veni, oricât de rele ar fi circumstanțele, tu rămâi în această cedare completă. Nu ai nevoie de zile glorioase. Zilele bune și zilele rele sunt la fel pentru că tu rămâi în stare de supunere. Toate zilele, indiferent de conținut, sunt cele mai bune zile. Acesta era scopul tatălui pentru fiul. Dar nu era deja aceasta starea continuă a fiului? Ba da, desigur, până la Ghețimani, până la momentul răstignirii. În toate lucrurile, cu excepția răstignirii, el trebuia să învețe să asculte de tatăl când a ajuns în fața acestei infamii. Tatăl a hotărât că fiul trebuie să învețe să asculte chiar până la moarte. Deci, la fel este și cu tine. O răstignire și numai o răstignire a făcut posibilă descoperirea că, pentru un moment, au fost limite chiar și în ascultarea fiului. Nu-i de mirare atunci că ți-a fost atât de greu să accepți răstignirea? Două voințe au fost în perfectă armonie. Pentru un moment, aceste două voințe nu mai erau în acord, dar de îndată ce diferendul a fost rezolvat, voințele lor au devenit pe veci una, fără să le mai poți deosebi, complet una. Cauza centrală a dezacordului a fost o cruce sângeroasă. Acel dezacord a fost rezolvat într-o grădină. Aici este locul unde poți vedea ascultarea, supunerea în scopul învățării. Ce să înveți? Să înveți să fii de acord să fii răstignit. În cazul tău este să înveți să fii răstignit chiar de alți creștini. Când tu ți-ai supus voința celui mai rău lucru care ți s-ar putea întâmpla, înseamnă că altceva mai rău de atât nu mai există. Nu te mai poate aștepta nimic care să te distrugă. Ceva care ar putea fi mai mare decât o răstignire nedreaptă și sângeroasă. Astfel, vedem Ghețimani în lumina adevărată. În acel loc întunecat, acceptă toată coregrafia. Acceptă figuranții prinși în dramă. Acceptă chiar prietenii care te-au uitat. Acceptă vânătăile și sângele. Acceptă ciocanul, cuiele și lemnul. Acceptă infamia, rușinea, înșelăciunea. Acceptă pierderea reputației pentru tot restul vieții. Acceptă minciunile și zvonurile care nu vor muri niciodată. Acceptă pe Caiafa și pe Anania.
acceptă cele mai rele și întunecate și urâte momente pe care le poate conține viața. Dacă refuzi Ghețimaniul tău, vei refuza continuând mereu a crede că răstignirea ta este nedreaptă, pusă la cale de oameni cruzi. Acesta nu este un mod sănătos de a trăi. Urmează acest drum și vezi ce îți va aduce viitorul. Poate vei da de lucruri la care nu te-ai gândit. Viața ți se va sfârși cu imaginea evenimentelor zilnice văzute cam așa. Niște creștini urâți și răutăcioși, care nu au nici cel mai elementar simț al decenței, m-au tratat oribil. Nu stai seama ce mi-au făcut. Nu voi uita cât voi trăi. Acest fel de viață ar putea continua de acum înainte, revărsându-se din tine în situații când alți creștini te tratează rău. Lucrurile ar putea lua amploare până când fiecare moment al vieții îți va fi colorat de astfel de vederi. Refuză vindecarea acum și simplu îți vei nenoroci viața. Doamne, mă supun. În ochii tăi răstignirea mea era ceva frumos. Ai făcut ce era mai bine pentru mine, cel mai bun lucru pentru a-ți îndeplini scopurile. Fie ca Domnul să-ți deschidă ochii să vezi că este un scop și o frumusețe în acele zile groaznice când ai fost răstignit de creștini. Dacă cedezi, cum vor arăta zilele tale în viitor?